Cât costă un proiect de drift de buget? Prima de ce avem nevoie? De mașină. Cea mai populară platformă în Moldova este BMW Seria 3. Aici concret avem un E36 Coupe care încep prețurile de la 1000 de euro în sus, independență de sedan sau coupe. Următorul pas, avem nevoie de un motor de minim 6 cilindri, cu o putere de minim 200 de cai. Prețul încep de la 1000-1500 și în dependență de ce putere, respectiv crește și prețul. Pentru un drift mai controlat, avem nevoie de un reductor sudat. Scosul, pusul, sudatul, uleiul ajunge undeva la 100 de euro. Și legat de interior, avem nevoie de frână de mână hidraulică, care prețul începe de la 150 de euro și montarea ei de la 50 de euro. Scaun de tip scoică sau semiscoică. Mai ieftin este de tipul semiscoică, începe de la 150 de euro în sus. Centurile în 4 puncte de la 50 de euro în sus. Un proiect de drift de buget începe de la 3000 de euro, în dependență de caracteristici. Și nu uita, campionii sunt pe circuit, nu pe drumurile publice. Urmărește-mă și în următorul video îți voi povesti despre o mașină pro.